Ja, waffles. Ja, souvenir. Sí, sí. Like when the waffles come. Ja, ciocolată belgiană. Super. Da, asta să filmăm. Hai să vedem. Ce? Hai să vedem. Eu nu vreau. Eu nu vreau, că nu-mi place ciocolata. Mai ales că n-am mâncat. Tare. Câtă magazinul. La câte o cutie din asta? 21 de euro. 2. Da. Asta e 3,5. A, sau 9. Da, magnet. Da. Trebuie să ne luăm un magnet, mă. Să vedem ce e. هذا شيخ صار شو راح يروح شو هو ودي همسكم الاثنين. Asta sunt piși, tot. Voi 50 lira. Hai să venim să mâncăm acolo. La cu pizza. Nu? No, con le donatori che entrano. Vamos a hablar. 10 to 5. It's mint. Yeah. Facem așa o tură și plecăm. Facem așa o tură și plecăm.
Da. Ori exact. Faină piața asta. Ce? Faină piața asta. Mai cred că e ceva palat care e tot aproape. Să mergem mâine să vedem. Da, e plin de ciocolătărie de asta. Aici era 10 euro o porție de Paște. Fain acolo. Ja, Art Nouveau. Uite acolo, uite ca urma. Auzi? Da. Uite coada aia. Se mă facciamo da ma Suntem acolo. de coadă? Da. Stai la coadă. Stai cu Înseamnă că e mâncarea bună. Iată că e la băuturi la 1 metru. Ce? Băuturi la 1 metru. Uite-ți greci. Da, asta ți-am spus. Vrei să mâncăm aici? Hai că a venit să-ți facă... Ia, bere la metru. Ne luăm o bere la metru. Da, hai. În fonul, ia.